Bă. Salut, să trăiți! Bună ziua, doamna! Ce faceți? Nu mai suntem în direct sau e poză? E poză de direct. A, da? Am fără mască, mă, ce... Jos masca! Jos masca! Jos masca! Jos masca! Jos masca, că scade masca! Da, să știu că va. Orice fel de proiect de lege, orice fel de incendiu de proiect de lege. Noi trebuie să mergem la biserică cu miile și zecile de mii, să împărtășim cu miile și zecile de mii și să prindem cu mine toți. Sau e posibil să mergem undeva unde tot putem vedea? Da, cred că rămâne mai mult. Câți ochișori avem aici? 4? Câți ochișori avem de viitor? 4? 5. Deci noi trebuie să fim acolo, să fim la biserică, să nu ne închidă nimeni, pentru că... Așa e ce o fată patriotă. Tradiție! Dictatură! Dictatură! Ia stai, vedem ce era pe urmă. Peste 15 milioane, zic eu, poate mă șerf, poate chiar mă. Asta arată că în România, problema aceasta, vaccinării, este importantă, încât îi alargează și toată stradă de români să-și apere și pierea lor și mai ales sănătatea și viitorul bucărilor lor. Mai devreme s-au spus multe argumente și multe lucruri din punct de vedere. Vreau câteva lucruri să puteți. Stai, mă, lasă, stai acolo. Ce zic oamenii ăștia? Asta, așa. Mă alătur oricărui protest împotriva vaccinării, oriunde va fi el organizat în România. Pentru că în casa mea și în familia mea am copil care este bătămat de vaccinul pe viață. Și oriunde va fi ceva de spus împotriva răului pe care vaccinurile îl fac în viața oamenilor, mă voi strădui și eu după putere. Foarte bine a scris, bravo. O neatenție, o șovăială, o slăbiciune m-a făcut să mă încred în punctul de vedere a unui doctor pe care l-am iubit și l-am stimat, că am avut absolut niciun fel de limbă. Și să procur eu cu mâna mea un vaccin pe care el doar l-a administrat și care a făcut copilul meu foarte, foarte mult. Acum însă vreau să vă spun acest lucru. Nu numai din punct de vedere medical ne îngrijorează această lege, nu numai din punct de vedere, ca să spun, a repercursiunilor legate de sănătate, ne îngrijorează această lege, ci și din punctul de vedere... Să filmezi dacă poți bebelușul. Da, mă, bă, ce frumos e, da. Vezi? Da. Vaccinul, lanțul. Ia, stai. Ia, că nu știu eu doar. Mai bine. O invadare legislativă, un haos. Ministrii își ridică prin ordine comune sau prin ordine individuale punctul lor de vedere deasupra legii supreme care este comună.
16, aliniatul 2. Se spune că nimeni nu este mai presus de lege. Cu atât mai mult față de legea fundamentală a României. Să ajuns ca oricare ocupă orice politician care ocupă de ministru al sănătății sau de ministru de interne se emite păreri prin care se interzică sau se anuleze libertăți și drepturi fundamentale pe care le prevede Constituția. Încă o chestiune importantă. Foarte bine. În articolul 483 codul civil de auzit. Și 487 doamne, interesează să a plătut să-i arătăm un diplomă. De aproape, că el n-a avut un diplomă de aproape. Nu numai dreptul, ci și obligația de a se ocupa de bună creștere și bună dezvoltare a copiilor lor, conform propriilor lor concepții, conform propriilor lor opinii pe care le au. Religioase, filozofice și așa mai departe. Ei, iar în Carta Europeană a Drepturilor Omului, pentru că m-ați mai văzut poate în București acum o lună și ceva, se prevede ceva și mai mult în articolul 14 din Carta Europeană a Drepturilor Omului, aliniatul 3, că părinții au dreptul să-și crească copiii și să-i educe conform propriilor lor opinii pedagogice. Dar acum mă întorc aici. În această grijă cu care ne-a mandatat și Dumnezeu, dar și societatea și legea codul civil, stă pentru părinți obligația de a nu supune copiilor la niciun risc. Niciunul! De nicio factură! Riscul mare ce căută în bună dezvoltare și bună dezvoltare și creștere a copiilor noștri. Acolo unde este risc, acolo este prilejie. Acolo unde este risc, multă sănătate, să trăiești. Pardon, scuze. Să se întâmple ceva rău, vătămător pentru copiii noștri. Asta este problema pe care vor să o face cu orice preț acești politicieni. Să legalizeze riscul și să ne pună călușul în gură, să nu zicem nimic împotriva lui. Nu putem să-ți bine! Un slogan. Când nu veți gândi, atunci veți plăti! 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 În fața poporului român, în fața instanțelor, în fața unor nori despre care ați auzit că se vrea a fi organizat, compus, în curând, în Europa, se va plăti de toți aceștia care, așa cum a spus domnul Stoian mai devreme, care este un ministru, a spus așa, ca la nuntă. Ne-am luat puțin, ne-am luat resurse, ne-am luat corpurile noastre și sufletele noastre. Da. Gabi, mă numesc. Și eu tot Gabi. Vezi că am stat cu Iisus acolo. A, da, da, l-am văzut. Uite, am uitat la masca lui domnului, zic că îl întrebam, uite ce... Da, da, găsești și pe EMAG. Și pe EMAG, da. Da, eu având ochelari. Nu poți, nu poți. Nu, că am vrut și eu să-mi iau, dar nu m-am avantaj. Nu poți ceva cu ochelari. Păi n-ai cum, că ar însemna să ai... Am ochelari la mine. Asta e scranul, domnul, că vor acum să dea legeți. Am dat să... Da. Ai văzut cu ce scria pe bebelușul ăla? Nu sunt cobai. Ai văzut? Și cu două insecte, din genul ăsta a fost? Avea două seringi în fipt aici. Ai frumos o poză? Nu, du-te și fă poză. Hai tu te că e acolo. Uite așa. Pe partea asta trebuie să fie. Hai că mă duc și hai, să stai aici. Oh, bravo! Du-te de aproape. Să introduc o seringă și după aia să plângem. Credeți-mă, eu plâng, am plâns și regret clipa. Vă salut, dragii mei. Vă salut, prietenii mei. Să ne apărăm copiii, ca lei. Îmi pare rău că nu sunteți și voi aici. Ca România să aibă un viitor.
cu siguranță am fi fost o echipă puternică. Ai reușit? Da. Ieșiți din casă, dacă vă pasă. Ieșiți din casă, dacă vă pasă. Ieșiți din casă, dacă vă pasă. Domnul doctor Adrian Nagogan. Nu poți să taci. Cum? Nu poți taci tare. Aici s-a dat o participă în România. Puțină liniște, pentru că se va întâmpla, se va întâmpla. Puțină liniște. Din respect față de România Europeană, îmi dau jos aceste jenii. Libertate! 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 Proteja pacientul pe care îl opera, pe care îl protejează pacientul. Ne-a mai pomenit pe norul ăsta, cel mai bun. Rățiști tu puțin, te rog, ca să pot să bag și o pipă. Nu, ții normal să n-am cu microfonul atât. Așa, să-i filmezi, te consideri dumneata. Suntem așa, măi, ce? Vezi că acum începe iar. Eu știu să fac o râde, știi că aș fac mai mult. Nu știu că să văd. Așa, din gură. Așa? Mă jur că sunt așa toată lumea. Deci o fac, deci jur că e adevărată. Ia fă-o! Hai fă-o, te rog eu mă. Deci te bunește și nu. Stai, o fac, promit că până plecam o fac doar să-mi aduce aminte. Dar știi cum fac? Nu de cași pe fel. Tare, noi nu făceam pe stradă. Să uita aia. Înțelege nimic. Să uite la ce vorbim aici. Nu are nimic. Da. Mamă, ce știu că am făcut poza aia la bebelușul ăla, super. A, e bună ideea. Am făcut poze. Bună ideea. Da. Nu prea așa multă lume, dar... Vreau să ne îmbrăcăm noi și cu lanțuri, cu cătuși. Veneam așa, străliți. Așa. Știi ce zic? Cu chinuții. Să vadă urgadă. Vreau și cu chinuși cu o pat de amară. Bă, s-aude pe live. Vreau să mișcăm oameni. Am adormit pe vădă. Rage vaca. Să se vor asta, poate acum, poate peste ani, peste 10 ani. De exemplu, toți am fumat, omenirea a fumat până în 1950, liniștită, chiar sub recomandare medicală. Era drogă, dacă fumați camel, fumați marabonul.
Deci Apocalipsa 13 și 14 se vor împlini deja negreșit, ca să zic așa. Nu faci cancă de la... Da. La fel și cu vaccinările. Trebuie să vă trebuiți și în care încep să apare. Mamă, dar băi, dar nu mai vine, mă, avem doamna soțul noi acolo. Șoșoacă, cât avem unul. Dragilor, să rămâneți aproape de noi și dați un share acolo. Pentru o națiune. Doi, ia, încă unul, încă unul. Am mai venit pe live-ul tău. Al nostru. Al nostru, așa că... Acolo ce scriem? Unde există risc? A, trebuie să... Aha, m-am băgat. Am vrut să citești din comentarii. Dar stai chinuit. A? Stai chinuit. Nu, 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 chiar deloc. Nu, nu. Chiar deloc, sunt ok. Unde există risc, trebuie să existe alegeri. Da. Asta scrie. Și aleg cum cred eu că e mai bine, dar nu-mi impui tu mie cum vrei tu. Da. Asta este egoism, înțelegi? Egoism dus la extrem, ceea ce înseamnă satanism. Exact, da. Mai, să mai spună unii și alții că sunt conspirații. Conspirații care de fapt noi le trăim în realitate. Și atunci cum mai sunt conspirații? Da. Bă, da, auzi, mă? Da. Sigur vine Șoșoacă? Așa a zis, că ajunge mai târziu, doar bine. Patru, hai, crește, crește. Crește numărul pe live. Da. Ia, filmăm și așa. Mă mir cum dau dat voie la să facem meeting-ul ăsta. Mă mir cum de au dat voie. Am dat aprobare. Mă mir cum de... Că puteau să nu dea, știi? Ce milă mi-e de băiatul ăsta, frate? Uite, care e atâșa. Așa o milă de băiatul ăsta. Păi ăștia îi vor vaccina și îi vor omorâ. Înțelegi? Tot ce e cu HIV, cu boli de-astea, deci pe toți îi vor omorâ ca să nu mai plătească bani pentru ei. Înțelegi? Cât de curând? Ca ce și pe bătrâni. Exact, da, da, da. Hai, vină la cabinet că să-ți dăm nu știu ce medicamente, pac și te... Luis Lazarus scria ceva aici, dar nu mai știu ce. Aici sus. Cred că a intrat și el direct. Doi cronici, 7 cu 14. Dacă poporul meu se va... Cum e? Cum e, băi? Dacă poporul meu se va smeri și se va... abate de la căile lui. Așa? Stai așa ca nu. Nu știu ce să spun.
Și ce a făcut femeia și-a spus dacă poporul meu se va smeri și se va vaccina. Nu, dacă poporul meu peste care este chemat numele meu se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va abate de la căile lui, rele. Amin. Dacă se dacă, va dacă, dacă. Nu știu. Din dreapta. Ești nebun și tu că s-au de până la urmă. Mi-a cumpărat o mașină de aia. Bă, dar apăs pe ea, pe ea, bă, și nu vrea să-mi pese, bă, de loc, bă, firar ea să fie de mașină. Adevărat am viat. Vezi, ei vorbesc, dar n-au... E ca și cum nu ești uns. Dacă vine și o joacă, s-a terminat.
Vezi când a venit doamna Șoșonica? Toată lumea e pe ea. Da, e pe ea. Eu pe ea o aștept, normal. Ei, nu vezi că mai vine ea? Asta a luat-o de la... Ornoi ori, ai uitat? Bă, ce a greșit și ăla. Putea să ajungă tare. Era bun. E adevărat că cu fete ceva? Așa spune ăștia la TV. O, ne spune asta. Așa e. Uitați, oameni buni. Să română, respect. Respect. Respect că ați ieșit. Uite, vreau, da, vreau să vă arăt și prietenilor mei, că am 2000 și ceva de prieteni, și vreau să vă arăt în semn de respect. Uitați-vă la această doamnă, această mămică probabil și bunică. Da, să vă trăiască. Să vă... Am avut 17 ani anul trecut. Acum cât am? Da. Deci am 72 de ani. Mulți și sunt înainte. Între voi aici, că vă vreau liberi. Și noi, Dumnezeu să vă binecuvânteze și voi, eu atâta îmi cer scuze că am îndrăznit la dumneavoastră, dar am îndrăznit pentru că, sincer, mă doare inima, pentru că nu dumneavoastră trebuia să fiți aici. Da. Da? Tineretul trebuia să fie aici și să susținem. Dumneavoastră v-ați făcut datoria față de noi, ca și copii, nepoți și așa mai departe. E dureros. Iar eu, sincer, mă înclin în fața dumneavoastră și vă doresc să fiți sănătate și să nu încăpeți pe mâna criminalilor din spital. Asta vă doresc. Dumnezeu, să fiți sănătos, să fiți fericiți, să vă ajute Dumnezeu să reușiți tot ce vă doriți voi să faceți. Doamne ajută, dacă ăștia criminali ăștia care ne conduc nu văd nimic ca bun, sincer, nimic. Noi ieșim, strigăm și lor le merge treaba mai departe. Eu la Revoluție am fost pe baricade și am zis, ștergeți-mă de acolo că mă fac de râs cu voi. Da, așa. Mă fac de râs cu voi și am avut dreptate. Așa. Am avut perfectă dreptate. Vă iubesc! Sănătate, sărut mâinile! Mulțumesc, să rămână! Doamne ajută! Mulțumesc! Așa e. Așa e. Vă iubesc în suflet. Să rămână. Cu tot respectul. Este cel mai important. Ați văzut oameni dragi? Deci o femeie, dacă o mamă, o bunică a fost mișcată și a luat atitudine. A ieșit aici, cu toate că s-a lăsat frigul, se simte. Da? Această doamnă a ieșit în stradă, a ieșit să se alăture crezului nostru, scopului nostru, iar noi și cei mai mulți dintre tineri sub 30 de ani sunt neinteresați. Este dureros, oameni buni, ca să iasă și să aibă reacție unii ca bunicii noștri. Noi ce facem? Noi ce facem? Ce facem cu țara asta? Nu știu. Este semnul de întrebare. Să vorbești cu început. Ce vrei? Cu început cu goarna, să vorbești. Aaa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 
Auzi ce zice, vi se șterg distribuirile. Încercați până reușiți, vă rog mult de tot. Acolo cere ca fiecare articol să fie amendat și apoi ajutat. Iar în final, individ, legea aceasta, care va fi votată în plenul Camerei Deputaților, să fie respinsă, anulată și îndropată. Uite cu daci. Și avem articolul 22, dreptul la viață, precum și dreptul la integritatea fizică și psihică, sunt garantate. Aliniatul 2, din același articol, nimeni nu poate fi supus torturii sau unui formă de pedepse. Articolul 23. Articolul 24. Dreptul la apărare este garantat. Articolul 26. Autoritățile publice respectă și ocrotesc viața familială și viața privată. Iar la același articol, aliniatul 2, se specifică următorul lucru. Persoana are dreptul de a dispune de ea însăși. Și dacă are acest drept, noi suntem aici să-l apărăm și murim. Libertate de iubim, ori învingem, ori murim. Libertate de iubim, ori învingem, ori murim. Și acum, înainte de asta, îi dau domnului avocat Dan Chidi. Mulțumesc și vă mulțumim împreună. Da, e cunoscut. Da, gata, așa. Se încheie cu ce? Marșul de final. Mulțumesc! Bine v-am găsit! Libertate! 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 Păi da, și noi așteptăm mută de la Ida, dar vă că nu apare doamna Șoșa. Și noi o așteptăm. Da. Ia ține puțin să mă închice la asta, că această convenție, dragii mei, și o să vă citesc două articole pe care voi trebuie să le știți, iar ei
Mai căciulă? Mai căciulă? Nu. Ei, boșo. Boșo. Cică. Aveam un headset și făceam special așa, cu urechi în trauze. Eu la aia mă duceam așa. Auzi? Făceam la mișto, că vorbești. La un dat așa de mine, că eu făceam. Ha? Nu mă, nu mă, las. Eu făceam așa, în discotecă, dai seama, în zgomotor. Asupra interesului unic al societății sau al științei. Voi sunteți cei care sunteți importanți, nu statul, nu știința. Libertate! Articolul 5 pe care trebuie să ținem minte. Această lege ticăloasă! Da, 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 da. Așa e cu din plan. Cine este ăla? Cum s-a strigat și de frumoase? Uite și pe Petrică. Te pup, frate. Petrică, de cine ești mai aici? Sunt eu, Gabi Șerban. Trebuia să vii aici, mă. Ticăloșia lor, ticăloșia lor nu poate învinge curajul și demnitatea, forța pe care o văd. Petrică, cred că n-ai venit că ți era frică că o să mai dau ăștia cu amendă. Auzi ce zice, că facem mașina. De tot. O, auzi. O face... O, o faci de tot, o a? O faci de tot. Temeți-vă! Nouă nu ne mai este frică! Temeți-vă! Nu ne mai este frică! Nu va fie frică! Nu va fie frică! Dragilor, vă mulțumesc! Lupta noastră trebuie să continue, trebuie să luptăm pentru suveranitatea acestui neam. Vă chem pe această cale să susțineți legea suveranității care vă apără drepturile și care vă interzice orice fel de discriminare. Da, mă, dar noi te-am așteptat, deci Gabi, fratele tău, și Gabi este al altul, Șerban. Suntem amândoi aici. Au ce zice, că nu mi-e de amendă. Nu vă fie frică! Cine muta? Uite în comentariu. Te-am distribuit în 20 de grupuri și ai decât...